Zeci de romi s-au adunat în această dimineață la serviciul de medicină legală Olt, unde copilul de 2 ani și jumătate a fost supus unei expertize înainte de a fi încredințat legal mamei sale. A lăsat copilul, a plecat la Sibiu, l-a lăsat de 1 an jumate și acum ea vrea să ia copilul cu forța. Ia copilul forța, copilul plânge, copilul nu stă, copilul chinuit la ea, nu stă copilul. La tata lui, natural, are condiții bune și vor să-l ducă la cercit. Dumneavoastră l-ați crescut? Eu l-am crescut de la naștere până acum și ea a venit după 2 ani jumate și e o femeie care se vinde în Germania. Părinții copilului s-au despărțit de mai bine de un an, deși minorul a fost crescut până acum de tatăl său. Instanța de judecată a decis să fie încuviințat mamei. Femeia susține că îl iubește și nu l-a părăsit așa cum este acuzată. Eu mi l-au luat și m-au bătut. Nu, vă arăt toate astea. Într-un final, copilul a plecat cu mama sa. Rudele tatălui spun că nu vor renunța și vor să găsească soluții pentru a lua minorul înapoi.